Munții Dacie. Hai, Ionica! Cum vine. Nu vrei să-i dai de mână? Hai, Ionica, vine. Nu, mi frică. Băi? Nu mi frică, dar... Vine pentru o jumărică. El tot tare frumos e. Și-l ascunde? Da, acolo lângă, uite, acum l-a ascund de aici mai aproape. Rezerve, ai rezerve. Păi da. Pune, nu mâncă deloc sau ceva. Îi place mai mult carnea. Uite, o îngropat-o. Ce tot temi aici. Ați văzut pe ăsta sculptat? Se întoarce. Uite că vă vine. Dai un hamburger, hot dog. Nu mai avem nimic. Volpiță. Vine direct unde, la el, că știe că acolo e full. Sursă. El ne părlește. Ionica! Șmecher.